Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Colinde de Crăciun și datin strămoșești la Onești. Un nou concert extraordinar a avut loc la Cinema Capitol, unde colintătorii au fost copii Oneștiului. Protest. Polițiștii de penitenciare vor lăsa pușcăriile nepăzite de Crăciun și de Revelion. Primăria municipiului Onești organizează și în acest an, în zilele de 24 decembrie și 31 decembrie, datini și obiceiuri strămoșești. Este vestea transmisă chiar de către primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină. Pe 24 decembrie, de la ora 17, pe scena din piațeta Catedralei, trupele de colindători ne vor vesti nașterea lui Hristos. Este seara în care îl așteptăm pe Moș Crăciun. Avem pregătite dulciuri pentru copiii cu mint și vin fiert pentru părinții răbdători. Cetele de urători, conform tradiției, le așteptăm pe 31 decembrie de la ora 10 pe scena din fața primăriei. Rugăm colindătorii și cetele de urători interesați să participe la cele două evenimente, să completeze formularul existent la registratura primăriei până vineri 15 decembrie. Indiferent de vreme și de vremuri, datinile suntem noi, Doamne ajută, a spus primarul Oneștiului Victor Laurențiu Neghină. Pe 24 decembrie de la ora 17, ne vedem în piață. În piațeta Catedralei, exact. La un frumos spectacol de Crăciun, dedicat nașterii Domnului. Da. Cei mici vor primi dulciuri dacă au fost ascultători. Că... cei cu minți, bineînțeles, toți, cei cu minți. Așa este. Bun, mai au timp să se cumințească între timp, care n-au fost cu minți până acum. Da, da. Și părinții răbdători vor primi vin. Dar cei cu minți cred că au primit și de Sfântul Neculae azi noaptea, seară, când și-au făcut ghetuțele. Cu siguranță. Copiii Oneștiului sunt cuminți. Copiii la Onești sunt cuminți. Da. Așa, și pe 31, 31, la ora 10, conform tradiției, în parcarea din fața primăriei, așteptăm cetele de urători. 31, seara... după ora 24. Ne dați întâlnire, ne chemați la ce oră să venim? Înainte de ora 24, puțin. Deci ora 11, 23. 23:45. 23:30, că noi suntem punctuali, venim un pic mai repede să ocupăm loc în față. Va fi un spectacol de neuitat. Așa îmi doresc. Cu siguranță și va ieși așa. Eu zic că va ieși. Că lucrurile se vor așeza conform planului. Va ieși pentru că... dacă ați reușit să faci un spectacol de Crăciun cu bani, cu cheltuieli minime de la bugetul local, adică spre deloc. Da, în noaptea de Revelion facem cu cheltuieli mărișoare, dar pe măsură. Pe măsura bucuriei care o vom oferi oneștenilor. Și pe măsura catedralei, piațetei catedralei, pentru că... totuși, da. E un proiect de anvergură aici, s-au băgat o grămadă de bani ca să iasă așa, nu? Deci merită un spectacol tot la fel. Nu. Nu mă refer ca nivel. Nu neapărat. Bun. Sărbătorim asta, dar spectacolul este oferit oneștenilor. Așa este. Un mesaj, dacă e domnule primar, nu știu dacă ne mai vedem până de Crăciun sau... Da, în primul rând ne-am vedem, ne-am văzut de Sfântul Neculai, vedeți? Da. Patronul înainte, Oneștiului. Înainte de a... transmit un mesaj pentru finalul de an, vreau să transmit un mesaj celor care astăzi își sărbătoresc ziua onomastică. Toți Nicolae, Nicoleta, Nicu, toți ce poartă Nico. Numele Sfântului Patronului orașului nostru, Sfântul Nicolae, tot ce își doresc, un sfârșit de an călduros alături de familie și un an nou mai bun. Secret Santa este o tradiție de Crăciun care se întinde de la familie, prieteni până la colegii de muncă, iar sarcina nu e deloc ușoară. Pentru tinerii liceeni din Onești, ce obișnuiesc să facă voluntariat la Asociația Patmos Ator din cadrul protopopiatului Onești, a fost o adevărată provocare. Și asta pentru că nimeni nu a știut de la cine primește cadoul. Fie că a fost vorba de un cadou generos, fie de unul simbolic, bucuria de a fi împreună a fost una de neegalat. Prima dată la acțiunea Secret Santa? Da, e prima oară. Și cum e? Ce ți-a picat? Mi-a picat
un băiat pe care îl știu de mai de mult timp. Așa. Un prieten comun și da, m-am bucurat că mi-a picat el, că nu cunoșteam destul de bine încă toate persoanele. Ok, și ce ai luat cadou? Bine, el o să afle după aceea, da? Asta e altă. O să afle după. Ce deci, i-am luat... mi-a spus să iau ceva care n-are legătură deloc cu personalitatea lui și am luat o halbă. Pentru că nu se potrivește deloc cu el. L-am întrebat, am pus pe altcineva să-l întrebe. A fost o provocare? Cam așa, ceva de genul, da. Ok. Și ce e mail-a? Gol, atât. Atât, doar asta. Tu știi la cine ai picat sau știi? Nu, n-am nicio idee. N-ai nicio idee? Nu. Și te aștepți așa să fie surpriză? Da, sper să mai aibă cineva cu care nu prea am relaționat, da, cu care nu prea am vorbit încă. Ok. Întrebare, îți plac genul acesta de acțiune? Da, îmi plac de obicei surprizele și e interesant să cauți cadouri și să și primești. Cum sunt activitățile la ator? Deci, activitățile la ator sunt distractive, dar și serioase în același timp. Ce e distractiv, ce e serios? Distractiv e colectivul pe care îl avem, adică mai facem și glumițe, dar în același timp încercăm să ținem să păstrăm o notă serioasă. În ce clasă ești? A 11-a. La ce liceu? La Cantemir. Aha, și găsești timp așa să strecori și aturul? Da, orarul e puțin mai încărcat acum cu tot cu aturul, dar mă simt bine aici și îmi face plăcere să vin. Ce ți-a picat astăzi la, sau cui vei face cadoul secret al lui Moș Crăciun? Mi-a picat o fată și de-abia aștept să vadă și sper că o fi surpriza. Și ce ai luat? I-am luat, adică e fată, i-am luat cosmetice, bijuterii, da, bijuterii și multe altele. Am înțeles. Cum sunt activitățile la asta? Minunate. Avem cel mai mult colectivul. Suntem ca o familie, suntem uniți, vorbim, comunicăm și colaborăm pe minunat. Toate activitățile pe care le organizăm sunt minunate. Cor, avem handmade, avem departamente. Ce departament? Tu din ce departament faci parte? Eu sunt la departamentul de mass media. Fac poze, editez și postăm tot ce se întâmplă aici. Și sunt multe alte departamente. De cât timp faci vii la ator? Am venit cu tabăra din august, tânărul oneștean, adică din august, anul acesta. Deci ai câteva luni, ești boboacă. Da, boboacă, dar boboaca de mine s-a implicat foarte mult din august și sper că voi continua. Un mesaj pentru tinerii care urmăresc, dacă e să vină la ator, ce găsesc aici? O familie unită și multă... te vei schimba ca om, dacă devii un voluntar. Și un mesaj de Crăciun? Sărbători fericite și să vi se îndeplinească visurile. Ce ți-a picat la Secret Santa? La Secret Santa mi-a picat o fată, o voluntară din valul nou de voluntari. Și ce ai luat? Și sincer să vă spun, nu prea o cunosc și nici nu am avut timp să interacționez cu ea în timpul activităților sau la diferite activități, așa că m-am limitat la un cadou basic, la un cadou simplu. Precum? O cană, cred, nici măcar nu mai știu exact. Wow, ai făcut cadou la Secret Santa și nu mai știi, surpriza va fi și pentru tine, probabil. Cel mai probabil că eu nu sunt genul de om care se ocupă cu cadouri, cu cadourul e mama. Am înțeles, dar cineva trebuie să facă aici cadouri, așa că nu e Secret Santa. Ba da, sigur, e o activitate foarte plăcută, e al patrulea an la mine. Și 4 ani de când ești la ator? Da, sunt unul dintre cei mai vechi voluntari. Am înțeles. Și din ce departament faci parte? Că am înțeles că sunteți organizați pe departament. Da, să fac parte din departamentul media, exact ca și Iasmina. Eu mă ocup cu editarea pozelor și postarea lor. Ok. Care a fost, să zicem, tendința din ultima vreme? Mă refer la tineri. Vin la ator sau nu vin la ator? Dacă ai așa vechime, știi. Da, sigur. După un TO reușit, în care am... Tânărul oneștean, unde am reușit să strângem peste 200 de participanți din toate colțurile țării, a fost un val foarte mare de noi voluntari. Și chiar mă bucur că au venit mai mulți și împreună închegăm acum o familie. Un mesaj pentru tinerii care ne urmăresc, să vină sau nu la ator și de ce să vină? Pe toți tinerii care ne urmăresc, îi îndemn să vină la activități pentru că te ajută foarte mult să îți construiești o altă viziune despre lume. De cât timp ești la ator? De un an de zile. Înseamnă că ai vechime. Da.
Ok, cum a fost tendința în ultima perioadă? Vin tinerii la tor sau nu? Chiar vin, adică sunt mai mulți decât atunci când am venit eu. Tu de ce ai venit, de exemplu? Din dorința de a mă implica, de a-mi face prieteni și... La ce departament ești, apropo? La dansuri și la cor. Ești talentată. Da. Ok, ce ți-a picat la Secret Santa, o fată sau mai? O fată. Și ce ai luat cadou? O spumă de baie, o ciocolată, o cremă și o lumânare parfumată. Mamă, dar ce generos a fost moșul! Da. Ajutorul de moș? Da, da. Ok, ce te aștept să primești? Nu știu, orice e binevenit. Da? Intenția contează. Ok, un mesaj că vin sărbătorile, ce le transmit? Sărbători fericite, stați alături de cei dragi, prețuiți timpul în familie și un an nou cu... cât mai multe bucurii. Secret Santa înseamnă schimbul de cadouri între persoane, fără ca identitatea expeditorului să fie cunoscută. Când vine vorba de Secret Santa, ideea poate fi urmărită până la tradiția scandinavă de a bate la ușa cuiva, arunca un cadou înăuntru când se deschide, apoi a fuge. Joi 14 decembrie de la ora 16 la filiala Cosânzeana a Bibliotecii Municipale Radu Roseti Onești a avut loc lansarea volumului de poezie Eva și Raiul Domestic ce poartă semnătura oneșteanului Silviu Dudescu. Noi continuăm seria evenimentelor culturale până când ne vom muta în noul sediu, sperăm să fie cât mai curând, pentru că spațiile acelea sunt mult mai generoase și sunt mult mai propice desfășurării acestor evenimente. În această după-amiază avem întâlnire cu poetul Silviu Dudescu și volumul său de versuri Eva și Raiul Domestic. Silviu Dudescu se va afla aici în ipostaza de poet pentru că domnia sa este și actor. Volumul este un volum care pe mine m-a impactat destul de puternic. Mi se pare că este o confesiune care este folosită de către o confesiune extrem de intimă, care este folosită de poet ca terapie, ca un mijloc de a vindeca suferințele prin care a trecut atât domnia sa, cât și poate cei din jur la care s-a raportat destul de bine. Domnia sa este oneștean, pentru cei care probabil nu știu acest lucru, și cred că acest volum pe care și-l lansează la noi la bibliotecă în luna decembrie este un cadou pe care cred că și-l face Sieș, pentru că și nouă comunității, sigur că da, însă domnia sa este născută în 67 în luna decembrie, pe 2 decembrie, de asta cred că este totuși un cadou pe care și-l face Sieș, da. De altfel, iubitorii de poezie s-au putut bucura de câteva citite chiar de către autor. O nouă lansare de carte aici la Biblioteca Cosânzeana din municipiul Onești. Cred că este prima dumneavoastră în municipiu, nu? Da, eu se nesc la Onești și am avut ambiția asta. Am zis, măi, eu peste tot lansez prin țară, București, Lugos, Brașov, unde am domiciliu acum și am zis că ar fi oportun să lansez și în orașul în care m-am născut, deși am plecat de 30 de ani. Așa. Da, și am zis, hai să... Eu... Să vă întoarceți acasă. Da, m-am întors acasă cu al patrulea volum de poezii. Primele trei n-am avut sau nu m-am gândit să le lansez și la Onești, dar acum am gândit, măi, e timpul să lansez și acasă un volum de poezii. Eva și Raiul Domestic, un volum de poezie provocatoare. Da, e un titlu, de fapt, e o poezie mai atipică. Eu am avut la masterul de scriere creatoare la Facultatea de Litere din Brașov, doi promotori ai curentului 80-iști, Alexandru Mușina și Andrei Bodiu, care făcea parte din curentul 80-iști cu Mircea Cătărescu, Florin Iaru și așa mai departe. Și eu am fost acolo, am avut succes, eu venind din alt domeniu, eu sunt actor și economist, am două lege. Și au prins foarte bine. De când m-am dus la masă de litere, mi-au spus că ai talent, bine, eu cu literatura cochetez ca și cu actoria de când eram copil, la 6-7 ani. Dar am găsit o nișă în care să scriu poezia mea atipică, nu o poezie așa în sensul clasic, canonic, cum se spune, nu e o poezie, cu rimă, sunt mai multe povestioare poetice, e altceva care transmite altceva. De fapt, genul ăsta de poezie se scria, dar noi nu prea aveam acces, să scria în spațiu anglosaxon, în Statele Unite, în Anglia, în Occident în general. Eu nu scriu, cum să zic, n-am apucat să scriu pentru că e un curent la modă, Doamne ferește. Dar era un stil pe care mi l-am însușit că mi se potrivea foarte bine și mi-asigura o libertate de exprimare.
pentru că rima de multe ori nici nu se poate traduce, nici nu, și renunța la hipermetaforizare, pentru că și asta obosește de multe ori om obișnuit. Trebuie să ne gândim că și titlul Eva și Raiul Domnestic e o poezie despre femeie în general, femeia însemnând mamă, soție, fică, bunică, soră, da, și atunci eu am avut parte de Eve în viața mea și atunci știu ce înseamnă felul cum se comportă femeile când sunt constrânse de anumite situații și atunci ele trăiesc într-un univers poetic. Am poeme în care încep de la izgonirea Evei din rai până la Eva actuală, care e modernă, care lucrează la bancă, merge la mall, deci e... cuprinde toate segmentele. Toate, da, o arie foarte largă, foarte largă. V-a trebuit un pic de timp ca să vă luați curajul să reveniți acasă cu un volum de poezie? Să știți că pe moment nu m-am gândit. A vorbit cu sora mea care stă în Onești. Atunci mi-a venit ideea, am zis, ce ar fi să lansez eu cartea asta pe care am scos-o la editura Tracus Artă din București, să o lansez și la Onești, să o lansez acasă. Și așa mi-a venit ideea spontan. Eu, general, sunt un om spontan, na, și la teatru poate așa să mă ajută. Și profesor m-a ajutat să reacționez pe moment, deci fără să țin discursul, fără să gândesc prea mult. Dar normal, nu că actorii n-ar gândi, dar... Un nou concert extraordinar a avut loc la Cinema Capitol, unde colindătorii au fost copiii Oneștiului. Evenimentul a fost organizat de Primăria Municipiului Onești, Academia de Muzică Gheorghe Dima, Cluj-Napoca, Liceul Teologic Fericitul Ieremia, Școala numărul 1, Școala Ghiță Mocanu. Au participat corul Avem Muzica al Academiei Naționale de Muzică Gheorghe Dima Cluj, corul Magnificat al Liceului Fericitul Ieremia, corul Alegria al Școlii 1 Onești și corul Andantino al Școlii Ghiță Mocanu. Un spectacol care vine astăzi la 14 decembrie 2023 să serbeze 565 de ani de la prima atestare documentară a orașului. Un spectacol făcut de oneșteni pentru oneșteni. Ce școli s-au implicat? Pentru că am văzut aici foarte multă lume. Sala mai mult decât plină, neîncăpătoare. Școala Generală numărul 1, Școala Generală numărul 5, Liceul Teologic și Academia de Muzică de la Cluj. Iată o împletire fericită, ca să zicem așa, într-o lună cu totul specială pentru noi, pentru toată lumea, de fapt, decembrie. Luna decembrie, cred că ar trebui să o redesenăm în calendar, pentru că pare a fi o lună a Oneștiului. Îl avem pe Sfântul Nicolae, care e patronul spiritual al orașului. Avem, uite, data de 14 decembrie, care cred că n-a fost niciodată marcată. Urmează Crăciunul, care e sărbătoarea tuturor creștinilor, o sărbătoare frumoasă și o întâmpinăm cu tot dragul. Cum de s-a reușit ca sala să fie așa de plină și atât de mulți au spus prezent? Cred că oneștenii sunt solidari și cred că oneștenilor le place cultura, cred că oneștenii au nevoie de momente din acestea frumoase și mă bucur mult, mult că am văzut sala plină. E un lucru extrem de frumos. Ați avut emoții? N-am avut emoții că nu vor fi, am avut emoții că vor fi oameni în vârstă care nu vor avea unde să stea, dar mulțumim lui Dumnezeu, a fost tot în regulă, e tot în regulă. Și pentru că suntem în luna decembrie, un mesaj pentru cei care ne urmăresc? Să fiți sănătoși. Și Crăciun fericit. Și Crăciun fericit, da. Crăciun fericit, clar că e o urare pe care o să o facem cu toții în următoarea perioadă. Cred că important este să fim sănătoși. Dacă vom fi sănătoși, clar că și sărbătorile vor veni cu bine. Pentru prima dată în ipostaza de prezentator, Teodora Pașcu, alături de Alina Save, a trecut cu bine acest test de sărbători. Un regal de colinde, iată, la Cinema Capitol, sala plină până la refuz. Cred că am dus dorul unor astfel de evenimente. Cine răspunde, nu știu. Am dus într-adevăr dorul noi, spectatorii, iar ziua de astăzi este o zi specială. O zi care ar trebui să trezească mai multă emoție în sufletul oneștenilor, pentru că este ziua Oneștiului, ziua în care apare prima atestare documentară a Oneștiului, iar evenimentul de astăzi, cam asta a dorit să fie. Așa cum s-a văzut și în holul cinematografului, care este plin de poze care amintesc de Oneștiul de altă dată, la fel și noi încercăm acum să aducem oneștenilor colinde mai noi sau mai puțin noi și să le aducem, așa cum spunea Teodora, magia în suflete, în inimi.
Și să știți că acest eveniment, clar că da, și acest eveniment nu ar mai fi fost posibil dacă oamenii care ne-au fost alături, oameni cu suflet, nu ar fi fost alături de noi pentru a putea concretiza acest eveniment. Putem să-i și nominalizăm. Clar că sunt. Nu neapărat firmele, cât persoanele. E vorba de prietenii care ne sunt mereu alături. Irina, Nicu, Diana, Elena, sora mea care e mereu lângă mine și eu lângă ea, părinți, părintelui protopop Nicoan Bârgăoanu și celor dragi sufletului nostru. Iată o zi frumoasă de decembrie, o zi în care sărbătorim onești, ne sărbătorim pe noi, de fapt. Da, ne sărbătorim și ne sărbătorim frumos, eu așa zic. Foarte multe școli au spus da, s-au colindat și ne-au vestit nașterea Mântuitorului. Sunt niște copii talentați, alături de un om talentat care i-a îndrumat ani de zile Aristică Vaida, a păstorit, să spunem, vocile copiilor din Onești, iar acum rezultatul se vede. Recompensa vine de la aplauzele profesorului Para, care efectiv stăteam lângă dumneavoastră și după fiecare cântec auzeam bravo, foarte bravo, bine. Bravo, Aristică, da, laudă, da, să știți. Deci a reușit să șlefuiască diamante care au strălucit în această seară pe scenă. Felicitări pentru Aristică. Un mesaj, pentru că suntem în luna decembrie, suntem în luna aia în care suntem poate mai buni, mai generoși decât suntem tot anul. Așa ar trebui, doamnele. Așa ar trebui să fim tot timpul, nu numai de Crăciun. Mai da. Și un mesaj dacă e. Eu nu vă doresc decât să fiți sănătoși și să aveți bucurie în suflete. Sănătate, voie bună și pe cât posibil să fim mai toleranți unii față de ceilalți. Și nu doar în luna decembrie. Nu, tot timpul anului. Munca susținută de ani de zile a profesorului și dirijorului Aristică Vaida a fost aplaudată la scenă deschisă. Nemaipomenit, ați primit felicitări, muncă multă în spate pentru că vocile trebuie șlefuite. Așa este, nu mi-a fost atât de ușor să alun toate corurile, mai ales că avem în oraș trei formații corale, două formații corale, trei de fapt, așa, dintre care două coruri de copii și corul liceului Magnificat, al liceului teologic Fericitul Emia. Vă spun că a fost o muncă asiduă și se adun pe toți, n-a fost atât de ușor, credeți-mă. Roadele le-am cules cu toții, ne-am bucurat de munca dumneavoastră de peste an, ca să zicem, nu? Da, da, așa este, da, da. Deci, în primul rând, este de apreciat că acești minunați copii chiar s-au pliat cu vocile studenților de la Academia de Muzică din Cluj-Napoca și chiar îmi făceam emoții senzaționale, mă gândeam, poate nu se pliază vocile copiilor, dar uite că au și reușit. Pentru că luna decembrie, o lună pentru noastră cu totul specială, nu doar pentru Onești, vedem și noi la mulți ani și o urare pentru oneșteni. Aș vrea să le urez tuturor oneștenilor sărbători fericite, pace în lume, că ne dorim cu toții, sănătate în primul rând și sărbători frumoase alături de cei dragi. Și la mulți ani dumneavoastră! Mulțumesc asemenea și tuturor celor care sărbătoresc de acum încolo și cei care și-au sărbătorit, la mulți ani! Polițiștii de penitenciare strigă: păzim România de tâlhar, dar ne cerem scuze românilor că nu-i putem păzi de hoții din guvern. În semn de protest, polițiștii de penitenciare vor lăsa pușcăriile nepăzite de Crăciun și de Revelion. Polițiștii de penitenciare au refuzat să mai intre la serviciu, iar în zilele care urmează refuză să mai primească infractori, să acorde vizite deținuților, iar de Crăciun și de Revelion vor lăsa pușcăriile nepăzite. Sindicatele din penitenciare cer deblocarea legii salarizării unii, deblocarea normelor de echipare și de hrană, dar și eliminarea discriminărilor în ceea ce privește pensiile militare de stat. Guvernul României a reușit majorarea cu doar 100 de lei a salariilor polițiștilor, militarilor și polițiștilor de penitenciare. Federația Sindicatelor din Administrația Națională a Penitenciarelor consideră că lipsa de interes a guvernanților față de structurile din sectorul de apărare, ordine publică și securitate națională afectează calitatea serviciilor oferite cetățenilor de aceste instituții fundamentale ale statului, făcându-le neatractive spre bucurie infractorilor care ușor-ușor pun stăpânire pe România. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo.
Marți 19 decembrie, cerul va fi parțial noros. Maxima zilei nu trece de 11 grade Celsius, în timp ce noaptea minima scade până la 0 grade Celsius. Miercuri 20 decembrie, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Ne vom bucura de o maximă ce urcă până la 11 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la 1 grad Celsius. Joi 21 decembrie, cerul va fi parțial noros, maxima zilei nu trece de 8 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la 2 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.